I bow to all the seekers of truth. Shri Mataji se pleacă în fața tuturor căutătorilor adevărului. At the very outset, we have to know that truth is what it is. De la început, trebuie să cunoaștem că adevărul este ceea ce este. We cannot change it and we cannot conceptualize it. Noi nu îl putem schimba, nici nu îl putem conceptualiza. It has to be felt on your central nervous system. El trebuie simțit în sistemul nostru nervos central. As an evolutionary process, whatever we have achieved, we can feel it on our central nervous system. În procesul nostru evolutiv, tot ceea ce ne-am realizat, am putut să simțim aceasta la nivelul sistemului nostru nervos central. In Sanskrit, the word is bodha. În sanscrită, cuvântul este bodha. It cannot be understood by mental projections El nu poate fi înțeles prin proiecții mentale or by reading books. sau prin citirea cărților. As we know, there are problems in this world today. Așa cum știm, există tot felul de probleme astăzi în această lume. These problems are caused mostly by human beings. Marea majoritate a acestor probleme sunt datorate ființelor umane. And most of the human problems come from the sick chakra, the centers about which they are told. Și marea majoritate a problemelor umane vin de la chakre, centri bolnavi, așa cum vi s-a spus. If we somehow correct those centers, all our physical, mental, emotional and spiritual problems can be solved. Dacă, într-un fel sau altul, corectăm aceste chakre, toate problemele noastre, fizice, mentale, emoționale sau spirituale, pot fi rezolvate. Now, whatever I am telling you today, you do not have to accept me. Orice ne spune astăzi Shri Mataji, nu trebuie să acceptăm. But you have to keep your minds open like scientists. Dar trebuie să ne păstrăm mințile deschise, asemenea oamenilor de știință. And treat my saying as hypothesis. Și să primim cuvintele lui Shri Mataji ca niște ipoteze. And if it is proved, then you have to accept it as honest people. Iar dacă aceste ipoteze se verifică, trebuie să le acceptăm în calitate de oameni onești ce suntem. Because you are born in any religion, you call yourself belonging to that religion. Din cauza că v-ați născut într-o anumită religie, vă numiți pe voi înșivă aparținând acelei religii. And whatever are misunderstandings or wrong conceptions which are mental, you start fighting for it. Și oricare ar fi conceptele greșite sau neînțelegerile care sunt întotdeauna mentale, dumneavoastră vă luptați pentru acestea. But in every religion it is said that you must get your enlightenment. Dar în orice religie s-a spus, trebuie să vă obțineți iluminarea. In every religion it is said that you are to be born again.
În orice religie s-a spus că trebuie să vă nașteți a doua oară. Despite all that, people are not understanding what's wrong when they follow a particular religion. În ciuda acestui lucru, oamenii nu știu ce este greșit atunci când urmează o religie în mod particular. All these religions now have become either power-oriented or money-oriented. Toate aceste religii astăzi sunt orientate sau către putere sau către bani. But they are not spirit-oriented. Dar ele nu sunt orientate către spirit. They don't understand that they have to become the spirit. Ei nu înțeleg că trebuie să devină spirit. And that is why we find all over the world there are fights going on in the name of God. Și de aceea noi găsim astăzi, vedem astăzi că există lupte în numele lui Dumnezeu. In the name of religion. În numele religiei. So just by mental understanding, even knowing about other religions, you cannot get rid of this fundamentalism. Deci numai prin cunoașterea mentală, chiar încercând să înțelegeți celelalte religii, nu puteți scăpa de fundamentalism. In the evolutionary process, we have become human beings. În procesul evoluționar, noi am devenit ființe umane. But we are not yet perfect. Dar încă nu suntem perfecți. And we do not know the absolute truth. Și noi nu cunoaștem adevărul absolut. Someone says this is the truth, another says this is the truth, another says that is the truth. Unii spun acesta este adevărul, alții spun acela, iar alții spun acesta este adevărul. And mentally believing into these things, they start fighting. Și pentru că cred în mod mental la aceste lucruri, în aceste lucruri, încep să se lupte. But there is a way to know the absolute truth. Dar există o cale prin care putem cunoaște adevărul absolut. Our Father, our Creator, who has created us, is not going to allow us to destroy His creation. Tatăl nostru, Creatorul, Cel care ne-a creat, nu va permite ca noi să distrugem creația sa. He has made all beautiful arrangements within us, beautiful machinery within us, by which we can become the Spirit. El a creat în interiorul nostru totul într-un mod atât de frumos, a aranjat totul, mecanisme prin care noi putem deveni iluminați. So the truth is, you are not this body, this mind, or these conditionings and these emotions, ego, but you are a pure spirit. Deci, adevărul este acela că dumneavoastră nu sunteți nici acest corp, nici această minte, nici aceste condiționări, emoții, ego, ci dumneavoastră sunteți spirit pur. And the second truth is that there is an all-pervading power of divine love. Iar al doilea adevăr este că există o putere atotpătrunzătoare a dragostei divine. We see these beautiful flowers all over. It's a miracle. Vedem peste tot aici flori atât de frumoase. Sunt un miracol. From one seed, how many beautiful flowers have come out? Dintr-o singură sămânță, iată câte flori minunate au răsărit. Who runs our heart? Cine face ca inima noastră să funcționeze? Who runs the whole digestion system? Cine face ca sistemul digestiv să funcționeze? Doctors say it's autonomous nervous system. Doctorii spun că ar fi sistemul nervos autonom. But who is the auto? Dar cine este acest auto? This question we never ask. La această întrebare niciodată nu o punem. We take everything for granted. Luăm totul de bun. Thus,
we have forgotten that there must be some power that works it out. Astfel, noi am uitat că trebuie să existe o putere care face ca totul să funcționeze. Now this all-pervading power of divine love has brought you to this stage of human awareness. Iată, această putere atotpătrunzătoare a dragostei divine v-a adus la stadiul conștiinței umane. And now you have to be the spirit. You have to have self-realization. Iar acum, dumneavoastră trebuie să deveniți spiritul, trebuie să aveți realizarea sinelui. As a result, you know about yourself. Ca un rezultat, începeți să cunoașteți despre sinele dumneavoastră. You know about your centers. Începeți să cunoașteți despre centrii dumneavoastră. Also you know about the center of others. De asemenea, cunoașteți centrii celorlalți. Because on your fingertips you can feel the cool breeze of the Holy Ghost. Pentru că în vârfurile degetelor dumneavoastră puteți simți briza răcoroasă a Sfântului Duh. And you can feel the centers also. Și de asemenea puteți simți centrii. Yours as well as others. Ai dumneavoastră, de asemenea ai celorlalți. Now if you can cure these centers, then you solve your problem and solve the problem of others. Deci, dacă puteți vindeca acești centri, puteți rezolva atât problemele dumneavoastră, cât și problemele celorlalți. So you become collectively conscious. Deci deveniți conștienți la nivel colectiv. So who is the other? Atunci cine mai este celălalt? The microcosm becomes the microcosm. Microcosmosul devine una cu macrocosmos. Also, when we see ourselves, we live either in the past and in the future. De asemenea, dacă ne privim pe noi înșine, noi trăim sau în trecut sau în viitor. We cannot live in the present. Noi nu putem trăi în prezent. Thoughts come from the past and sometimes from the future, and we are jumping on them. Gândurile ne vin din trecut, uneori din viitor, iar noi sărim dintr-una într-alta. In between these thoughts, there is the present, Între aceste gânduri există prezentul, which is silence, which is peace, which is thoughtless. care este pace, care este liniște, este tăcere, este lipsit de gânduri. So you achieve another dimension in your awareness, where you become thoughtlessly aware and you are in the present. Deci obțineți o nouă dimensiune a conștiinței dumneavoastră, sunteți conștient, dar fără gânduri și trăiți în prezent. Thus peace is established. Astfel, pacea se stabilește. People have very big peace conferences, they get, I've seen awards for peace, all kinds of things. Oamenii organizează conferințe de pace, capătă medalii pentru pace, tot felul de lucruri. But they have no peace within themselves. Dar aceștia nu au pacea în interiorul lor. How can they create peace? Cum ar putea să creeze pace? How can they talk about peace? Cum pot ei să vorbească despre pace? All this happens when the power of Kundalini, about which they have told you, awakens and connects you to this all-pervading power. Dimpotrivă, toate aceste lucruri se petrec dacă energia Kundalini, despre care s-a vorbit, se ridică și vă conectează la puterea atotpătrunzătoare. And in her journey, she nourishes all the centers. And not only the centers, but also absolutely fills you with joy.
Și în ascensiunea ei, ea hrănește centrii și nu doar atât, ci vă umple la modul absolut de bucurie. You feel the cool breeze out of your head coming out of the fontanelle bone area. Simțiți briza răcoroasă ieșind din zona osului fontanelei. All this is your own. Toate acestea sunt proprietatea dumneavoastră. You have the power. Dumneavoastră aveți puterea. It's your own power that works it. Este puterea dumneavoastră care funcționează. That's why I call it sahaja, because it is spontaneous. De aceea și Mataji a numit totul sahaj, pentru că este spontan. And yoga is the union with this divine power. Iar yoga este unirea cu această putere divină. It is not standing on your head and all kinds of physical exercises. Nu înseamnă a sta în cap și a face tot felul de exerciții fizice. As it is, they told me to come after 8 o'clock and just to give you your realization. Mi s-a spus, spune și Mataji, să vin după ora 8 și doar să vă dau realizarea sinelui. So there is no end to these lectures. Pentru că altfel n-ar mai fi niciun sfârșit al acestor conferințe. I don't know how many thousands of lectures I have given so. Și Mataji nu-și mai amintește câte mii de conferințe a fost obligată să dea până acum. It's just a mental understanding. Dar aceasta nu e decât o înțelegere mentală. But something has to happen. Dar ceva trebuie să se petreacă. Unless and until this happening takes place, actualizes, you will not feel this all-pervading power. Atâta timp cât ceva nu se petrece, cât ceva nu se actualizează, nu devine fapt, nu puteți simți această putere divină atotpătrunzătoare. Then you can give realizations to others, you can cure others, you can cure yourself. I mean, it's a very different life. It's a life of a saint. Apoi, voi puteți da realizarea celorlalți, îi puteți vindeca pe ceilalți, vă puteți vindeca pe dumneavoastră, e o viață cu totul diferită, o viață de sfânt. There are so many things that happen that in this short lecture I won't be able to explain everything. Sunt atât de multe lucruri care se petrec, încât într-o conferință atât de scurtă nu pot să vă spun totul. But in this hall, see, there are so many lights for which I don't have to tell you all the history of electricity, how it came in. Dar în această sală sunt atât de multe lumini, iar pentru aceste lumini nu este nevoie ca eu să vă spun, ca și Mataji să vă povestească istoria electricității, cum a fost adusă aici. Only there's a switch which has to be put on. Există doar un întrerupător care trebuie conectat. Because it is all built in within you. Pentru că totul este clădit în felul acesta. Only thing you have to have faith in yourself. Singurul lucru trebuie să aveți încredere în dumneavoastră înșivă. You have to know that you all can get your self-realization tonight here. Trebuie să știți că cu toții puteți obține realizarea sinelui astăzi aici. And of course, after that, you have to come to the centers and find out how you should grow. Desigur, după aceea, e nevoie să veniți la centrele de Sahaja Yoga pentru a afla cum puteți crește. For this you can't pay. Pentru acest lucru nu puteți plăti. You can't pay for God. Nu puteți plăti pentru Dumnezeu. Because He doesn't understand money. Pentru că El nu înțelege banii. He doesn't understand bank. El nu înțelege băncile. That is human headache. Acestea sunt durerile de cap ale oamenilor. And also you don't have to pay for attending our centers where you will get all the divine knowledge free. Și de asemenea, nu este nevoie să plătiți pentru a participa în centrele de Sahaja Yoga, unde veți obține întreaga cunoaștere divină. Romania seems to be a very auspicious and a holy country. România se arată a fi o țară deosebit de auspicioasă și sfântă. Ramana in Sanskrit means the one enjoyment
in the place of God. Raman în sanscrită înseamnă cel care se bucură în grația lui Dumnezeu. We have at least 1,000 very good Sajogis here. Avem aici cel puțin 1000 de Sahajogin buni, Which are very outstandingly great. care sunt în mod deosebit de măreți. Everywhere in the whole world we have 55 nations. They all respect Romanian Sajogis. Peste tot în lume există 55 de țări, cu toții respectă pe yoginii din România. So I'm very happy to be with you all here, and we will have now the session for realization. Și Mataji este deosebit de mulțumită, de fericită să fie astăzi cu noi și acum vom continua cu sesiunea realizării sinelui. For this, I have to just request you to take out your shoes, that's all. Singura cerință din partea lui Mataji este aceea de a ne îndepărta pantofii, de a ne descălța. This will take hardly 10 to 15 minutes. But if you want to leave, you can leave now. Aceasta va dura cu greu mai mult de 10 sau 15 minute, dar dacă doriți să plecați, mai bine plecați acum. But please don't disturb in between. Dar vă rog, nu deranjați în acest timp. Moreover, I cannot force Sahaja Yoga on you. În plus, Shri Mataji nu poate forța Sahaja Yoga asupra dumneavoastră. Also, we cannot force self-realization. De asemenea, nu poate fi forțată realizarea sinelui. Because I respect your freedom. Deoarece Shri Mataji respectă libertatea noastră. You also must respect us, so that if you do not want to have your self-realization, please leave the hall. De asemenea, dumneavoastră trebuie să ne respectați. Deci, dacă nu doriți realizarea sinelui, vă rugăm, părăsiți sala. But of course, those who want can easily get it. Dar, desigur, cei care și-o doresc, o pot obține cu mare ușurință. You have to have desire to get self-realization. Trebuie să aveți dorința de a obține realizarea sinelui. Now, there are 3 conditions. Există 3 condiții. The first one is that all of you have to have complete faith in yourself. Prima este aceea că cu toții trebuie să aveți încredere absolută, încredere totală în dumneavoastră. Absolute faith in yourself that you all will get your realization. Încredere absolută în dumneavoastră, în sensul că cu toții vă veți obține realizarea sinelui. Please don't have any doubts. Vă rog, nu aveți îndoieli. The second condition is that you are not to feel guilty for anything. A doua condiție este aceea de a nu vă simți vinovat pentru nimic. Not to feel guilty in any way. De a nu vă simți vinovat în niciun fel, în niciun sens. If you have done any mistakes in the past, you should have faced it instead of carrying it with you all the time, the guilt. Dacă ați făcut în trecut greșeli, mai bine ar fi fost să faceți față acestor greșeli și nu să păstrați în dumneavoastră vina. But when you feel guilty, to catch on the left-hand side of this center, you are very bad. Dar atunci când vă simțiți vinovat, vă blocați foarte grav acest centru situat la nivelul umărului stâng. As a result, you get diseases like angina, spondylitis, and lethargic organs. Ca rezultat al vinei, obțineți boli cum ar fi angina, spondiloza și organe letargice. So what is the use of feeling guilty? Deci, la ce folosește să ne simțim vinovați?
and torturing yourself for nothing at all. Și să ne torturăm pe noi înșine pentru nimica toată. The third conditioning is very simple. Third condition is that you have to forgive everyone. O a treia condiție, foarte simplă, este aceea că trebuie să iertați pe toată lumea. Now, many people say that it is very difficult to forgive. Multă lume spune că ar fi foarte greu să iertăm. Whether you forgive or don't forgive, you don't do anything. Dar că iertăm sau că nu iertăm, noi nu facem nimic. But if you don't forgive, then you play into wrong hands and torture yourself for nothing at all. Dar dacă nu iertați, atunci vă lăsați în mâini rele și vă torturați pe dumneavoastră înșivă pentru o nimica toată. So, please forgive. Just to say, I forgive. That's all. I forgive everyone. Deci, și Mataji vă roagă, iertați. Spuneți doar, iert pe toată lumea. You don't think also about those people who have troubled you. Nici să nu vă gândiți la acei oameni care v-au făcut necazuri. On the contrary, just forgive all of them in general. Dimpotrivă, iertați-i pe toți în general. These are the three conditions. Acestea sunt cele trei condiții. I would request everyone to be seated. Those people who are standing there, please be seated. Și Mataji recomandă tuturor să se așeze. Persoanele care sunt în picioare sunt rugate să se așeze. There is seats here, you can sit here. Există locuri pe partea stângă, de asemenea. Puteți să vă așezați, vă rog. Now, please pay attention this side. Deci vă rog, aveți atenție asupra lui Mataji. They have already told you that there are two powers, two nadis. One is the power of desire and another is a power of action. Vi s-a spus deja că există două puteri. Puterea dorinței pe partea stângă și puterea acțiunii pe partea dreaptă. So please put your left hand towards me like this. Deci vă rog, puneți mâna stângă. Very comfortable. Vă rog, puneți mâna stângă către Mataji într-un mod confortabil. În felul acesta. Keep it on your lap. Așezați-o în poală. You don't have to go to Himalayas and on your head. Here you will get your relaxation. Nu mai este nevoie să mergeți în Himalaya, să stați în cap. Aici vă veți obține realizarea sinelui. Now, with the right hand, we have to give vibrations, or we can say the nourishment, to our different centers. Cu mâna dreaptă, noi trebuie să dăm vibrații sau hrană diferiților centri ai noștri. Your both feet should be away from each other because these are two powers. Picioarele dumneavoastră trebuie așezate depărtat unul de celălalt, pentru că ele reprezintă cele două puteri. Not for those who are sitting on the ground, they are all right. Cei care sunt așezați pe sol sunt în regulă, nu e nevoie. First we put our right hand on our heart. Mai întâi ne vom duce mâna dreaptă pe inimă. Please, everyone should do. Otherwise, please go away, sir. Și Mataji vă roagă încă o dată, toată lumea prezentă să facă acest experiment. Dacă nu, încă o dată există rugămintea de a părăsi sala. Now, in the heart resides the spirit. În inima noastră se află Spiritul. If you become the spirit, you become your own guide, your own master. Dacă deveniți Spiritul, atunci deveniți propriul dumneavoastră maestru, propriul dumneavoastră ghid. So, please take your right hand on the upper portion of your abdomen on the left hand side.
Deci, vă rog, duceți acum mâna în partea superioară stângă a abdomenului. This is the center of your master. Acesta este centrul stăpânirii de sine. We are working on the left side. Lucrăm pe partea stângă cu mâna dreaptă. This center has been created by great prophets. Acest centru a fost creat în dumneavoastră de mari profeți And great masters. și mari maestri. We have to just awaken it. Nu trebuie decât să-l trezim în noi. Now take your right hand in the lower portion of your abdomen and press it. Duceți acum mâna în partea inferioară, partea de jos a abdomenului, în partea stângă și apăsați. This is the center of pure knowledge. Acesta este centrul cunoașterii pure. Now raise your right hand in the upper portion of your abdomen on the left hand side again. Ridicați din nou mâna în partea stângă, de sus, a abdomenului. Now raise your right hand again on the heart. Apoi din nou pe inimă. Now take your right hand in the corner of your neck and shoulder. Duceți mâna acum în colțul format de umărul stâng și gât. And turn your head to your right. Și întoarceți capul spre dreapta. This is the center I told you about, which catches when you are guilty. Acesta este centrul despre care și Mataji a vorbit, care se blochează atunci când ne simțim vinovați. Now, take your right hand on top of your forehead across, like this, and bend your head. În continuare, aplecați capul și duceți palma pe frunte în felul acesta de-a curmezișul. This is the center to forgive everyone in general. Acesta este centrul care trebuie să ne dea iertarea tuturor în general. Now please take your right hand on the back side of your head. În continuare, duceți mâna dreaptă în partea din spate a capului. And push back your head. Și dați capul pe spate. This is the center where, without feeling guilty, without counting your mistakes, you have to ask forgiveness from the divine power of love. Aici, la acest nivel, fără să vă simțiți vinovați, trebuie să cereți iertare puterii divine a dragostei. Now, stretch your hand. În continuare, întindeți bine palma. Palm like this. Now, this is the last center. Put the center of your palm on your forehead. Pentru ultimul centru vom duce centrul palmei pe Onto your head, onto the fontanelle bone area, which is a soft bone. pe zona osului fontanelă, care era moale în copilărie. Now, bend your head. Aplecați capul în față. Here, push back your fingers, very important. Îndreptați bine degetele, să nu atingă pielea capului. Foarte So, important. there's a good pressure on your scalp. În felul acesta există o presiune bună pe craniu. Now, move your scalp slowly, clockwise 7 times. Mișcați încet, în sensul acelor de ceas, pielea capului, încet, de 7 ori. Bend your heads, bend your heads. Aplecați-vă capul. That's all we have to do. Asta este tot ce avem de făcut. Now again, please put both your legs away from each other and you have to close your eyes. Put the left hand like this and right hand on your heart. Încă o dată și Mataji repetă rugămintea de a pune picioarele bine așezate pe pământ, depărtate unul de celălalt, mâna stângă în poală, pe genunchiul stâng, mâna dreaptă pe inimă și închideți, vă rog, ochii. Please take out your spectacles because now you have to close your eyes and please don't open them till I tell you. Deci vă rugăm să vă scoateți ochelarii, pentru că veți închide ochii și vă rog nu-i deschideți până când și Mataji nu vă recomandă acest lucru. Please now close your eyes. Vă rog deci, închideți ochii.
Here now you have to ask me a very fundamental question about yourself. 3 times. You can call me Mother or Shri Mataji. La acest nivel trebuie să puneți o întrebare fundamentală lui Shri Mataji, numind-o mamă sau Shri Mataji. Please ask the question, Mother, am I the spirit? Ask this question 3 times. Întrebați de 3 ori această întrebare. Mamă, sunt eu spiritul? 3 times. De 3 ori. I have told you that if you become the spirit, you become your master, your guide. Și Mataji ne-a spus deja, dacă devenim spiritul, devenim propriul nostru maestru, ghid. So take your right hand in the upper portion of your abdomen, on the left hand side. Coborâți mâna dreaptă în partea stângă, de sus, a abdomenului. Here you have to ask another question, fundamental question about yourself. Mother, am I my own master? Ask 3 times. Aici trebuie să puneți o nouă întrebare fundamentală despre dumneavoastră înșivă. Puneți-o de 3 ori în gând. I have told you that I respect your freedom and I cannot force pure divine knowledge on you. You have to ask for it. Și Mataji v-a repetat că nu poate forța cunoașterea pură asupra noastră, căci ne respectă libertatea. So please take your right hand in the lower portion of your abdomen. Deci coborâți acum mâna în partea inferioară stângă a abdomenului And press it hard. și apăsați cu putere. This is the center where you have to ask for pure divine knowledge. Acesta este centrul la nivelul căruia trebuie să cereți cunoaștere pură divină. So please ask 6 times because this center has got 6 petals. Mother, please give me pure divine knowledge. Deoarece acest centru are 6 petale, cereți în gând de 6 ori, Mamă, vă rog, dați-mi cunoașterea pură. As soon as you ask for pure divine knowledge, the Kundalini starts rising. So we have to nourish the upper centers with our self-confidence. De îndată ce cerem cunoașterea pură, Kundalini începe să se ridice, deci trebuie să hrănim centrii superiori cu încrederea de sine. So now here, you raise your right hand in the upper portion of your abdomen on the left hand side. Deci ridicați acum mâna dreaptă în partea de sus, stângă, a abdomenului. And say with full confidence 10 times, Mother, I am my own master. Și spuneți cu toată încrederea de 10 ori în gând, Mamă, eu sunt propriul meu maestru. I've already told you that you are not this body, this mind, these emotions, this ego, but you are the pure spirit. Și Mataji ne-a spus-o deja. Noi nu suntem nici acest corp, nici această minte, nici acest ego, nici aceste emoții. Noi suntem spiritul pur. So now raise your right hand on your heart. Ridicați deci mâna dreaptă pe inimă And say it 12 times, Mother, I
and the pure spirit. Și aici repetați de 12 ori, Mamă, eu sunt Spiritul pur. Aganesh. This all-pervading divine power is the ocean of knowledge, ocean of joy, ocean of bliss. Această putere atotpătrunzătoare este un ocean de bucurie, ocean de cunoaștere, ocean de grație. But above all, it is the ocean of forgiveness. Dar mai presus de orice, ea este ocean de iertare. And whatever wrong you might have done, it can be easily dissolved in the ocean of forgiveness. Și orice greșeală ați făcut, ea poate fi cu ușurință dizolvată în acest ocean de iertare. So please forgive yourself and put your right hand in the corner of your neck and your shoulder and turn your head to your right. Și Mataji vă roagă să vă iertați pe dumneavoastră înșivă, duceți mâna dreaptă la colțul format de umărul stâng și... Here, you have to say in full confidence 16 times. Mother, I am not guilty at all. Deci, la colțul umărului stâng cu gâtul, duceți capul spre dreapta și repetați în gând de 16 ori, Mamă, eu nu sunt vinovat. I've already told you, whether you forgive or don't forgive, you don't do anything. But if you don't forgive at this moment, then your center of Agya will be completely closed and the Kundalini won't rise. So you will miss your self-realization. Așa cum vi s-a spus, dacă iertați sau dacă nu iertați, nu faceți nimic. Dar în acest moment, dacă nu iertați, centrul frunții va fi blocat, Kundalini nu se va ridica și veți rata realizarea sinelui. So please, forgive everyone in general by putting your hand on top of your forehead across and bending your head. Deci, și Mataji vă roagă, iertați pe toată lumea în general, punând mâna dreaptă de-a curmezișul frunții și aplecând capul cu bărbia în piept. Please say from your heart, not how many times. Mother, I forgive everyone in general. Spuneți, nu contează de câte ori, spuneți din inimă, Mamă, iert pe toată lumea. Without feeling guilty, without counting your mistakes. You have to ask forgiveness from the divine power just for your satisfaction. Fără să vă simțiți vinovați, fără să vă enumerați greșelile, trebuie să cereți iertare puterii divine numai pentru propria noastră satisfacție. So now please take your hand back on the back side of your head, not the neck but the head, and put it up. Put back your head like that. Acum duceți mâna dreaptă în spatele capului, deasupra gâtului, deci nu la nivelul gâtului, în spatele capului, aplecați capul spre spate. Now, here you have to say from your heart, not how many times, O divine power, please forgive me if I have done any mistakes. Aici trebuie să spuneți, nu contează de câte ori, dar din inimă, o putere divină. Vă rog, iertați-mi greșelile.
But the most important is the seventh center. And for that, you have to stretch your palm fully and put it on the fortunate bone area, which is a soft bone in your childhood. Cel mai important este cel de-al 7-lea centru. Pentru aceasta vom întinde bine palma și vom așeza centrul palmei sus, în creștetul capului, în zona fontanelei, care era moale în copilăria. Now push back your fingers. Întindeți bine degetele în sus. And bend your head fully. Și aplecați complet capul în față. Here again, I cannot force self-realization on. Aici, de asemenea, Shri nu poate forța realizarea sinelui asupra noastră. You have to ask her. Trebuie să o cereți. So move your scalp 7 times clockwise slowly, saying 7 times, Mother, give me my self-realization. Deci mișcați de 7 ori în sensul acelor unui ceas creștetul capului, pielea din creștetul capului, spunând de 7 ori în interior: Mamă, vă rog, dați-mi realizarea sinelui. Please take down your hands. Acum coborâți, vă rog, mâinile. And open your eyes, please. Deschideți ochii, vă rog. Now put both the hands towards me like this. Puneți ambele mâini către Shri Mataji în acest fel. And don't think. Și nu vă gândiți la nimic. Watch me and don't think. Priviți pe Shri Mataji și nu gândiți. Now, put the right hand towards me like this. Bend your head and see with the left hand if there's a cool breeze coming out of your fontanelle bone area. Duceți mâna dreaptă către Shri Mataji în acest fel, iar mâna stângă încercați deasupra capului, la câțiva centimetri, dacă veți simți această briză răcoroasă ieșind din creștet. Please don't put hand on your head. It could be hot or cold. Nu puneți mâna direct pe cap, mai sus. Poate să fie răcoare sau cald. No, please put left hand towards me. Duceți acum mâna stângă către Shri Mataji. And now bend your head and see for yourself if there's a cool or a hot breeze coming out of your head. Aplecați din nou capul și încercați cu mâna dreaptă deasupra dacă este o briză răcoroasă sau fierbinte ieșind din creștet. If there is hot breeze, then please know that you have not forgiven. Dacă este fierbinte, atunci să știți că nu ați iertat. Some people get it close and some people get it far away. Unii dintre noastre găsesc această briză mai aproape de cap, alții mai sus, mai departe. So now you forgive everyone. Deci, iertați pe toată lumea acum. Again you put the right hand last time. Puneți din nou mâna And with dreaptă, the left hand you see. mâna dreaptă către Shri Mataji din nou și cu mâna stângă încercați ca prima dată. Now, please put both your hands towards the sky like this and your head backward. Îndreptați ambele mâini către cer în felul acesta și capul dat pe spate. And here you have to say, Aici trebuie să spuneți: out of this
these 3 questions you have to ask one question 3 times. Una din aceste 3 întrebări, puneți-o de 3 ori. Mother, is this the cool breeze of the Holy Ghost? Mamă, este aceasta briza răcoroasă a Sfântului Duh? Or, Mother, is this the all-pervading power of divine love? Sau, mamă, este aceasta puterea atotpătrunzătoare a dragostei divine? Or, Mother, is this the Parama Chaitanya? Sau, mamă, este aceasta Parama Chaitanya? Ask any one of these questions 3 times. Întrebați oricare din aceste întrebări de 3 ori. Take down your hands, please. Vă rog, coborâți mâinile. All those who have felt cold or hot breeze on their fingertips or on their hands or out of their fontanel bone area, please raise both your hands. Toate cele persoane care au simțit briza răcoroasă sau fierbinte, caldă, în vârful degetelor, în palmă sau deasupra capului, să ridice ambele mâini, vă rog. This is Romania. Aceasta este România. What to say? You all have got your realization. Cu toții ați obținut realizarea dumneavoastră. Now, only thing you must know what is this. Singurul lucru pe care trebuie să-l înțelegeți este ce este aceasta. You must know what is this power. Trebuie să înțelegeți ce este această putere. You must know how to use it Să înțelegeți cum să o folosiți and how to enjoy. și cum să vă bucurați. Within 1 month you can become masters. Într-o lună puteți deveni maestri. May God bless you all. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. I can't meet so many people, I'm sorry. Please, I could, but I'm sorry I can't meet. Și Mataji regretă că nu poate să ne întâlnească pe fiecare pentru că suntem deosebit de mulți. We'll sing one song.
Toată lumea este invitată să participe la cântecul Vishwa Vandita.
Persoana care a dat acest bilet trebuie să vină la centrul Sahaja Yoga, a spus și Mataji. Să vină la centrul de Sahaja Yoga. De asemenea, pentru persoana care a trimis cel de-al doilea bilet, arătat în acest moment de Shemataji. Sunteți rugați să vă așezați și să participați cu toții la acest cântec, Vishwa Vandita.
seama că au venit toți bolnavi cu piedică. Tot ceea ce se întâmplă, toate bolile, toate accidentele, tot ceea ce se întâmplă, pe care le avem. Avem să fii ca un martor, așa, să înțelegi martor. Exact cum stai de aici și privești acolo, trebuie să fii ca un martor la tot ceea ce se întâmplă la urmă. Aici, cum mai spuneam, să vin din Maia. Maia este, de fapt, oceanul de Nubidă. Să nu te fură acest ocean. Deci, în primul rând, trebuie să fii un martor. Da. Deci, la fiecare mine este o sărbare. Înțelegeți? Nu este o sărbare. În Bulgaria. Deci nu e problemă. Deci nu e sau părinte cum a fost sărbare și m-a dat și a vorbit cu dar nu mai este realizare. Toate acestea, formă în Gaia, era altă sărbare. Deci la toate acestea se traduc și se trag la sol sau se... Și Mataji recomandă următorul lucru: fiecare persoană, de exemplu, inclusiv persoane care au trimis fotografiile, să scrie problema pe o foaie, să vină la centru, oamenii vor fi instruiți exact ce trebuie făcut. Și Mataji va spune exact specialiștilor, sahajelor, ce trebuie făcut în fiecare caz în parte, dar să vă prezentați și împreună cu o foaie de hârtie. Centrul Sahaja Yoga este deci Meridian Club, fost tehnic club, situat nu departe de aici, și anume la intersecția Șerban-Bordă cu Cuțitul de Argint. Și este întâlnire în fiecare luni și joi, la ora 18. Intrarea este liberă. De asemenea, pentru provincie există liste clare cu centrele respective. Which one? Această persoană nu este o persoană corectă. Această persoană. Yes. Yes. Toate aceste hârtii suntem rugați să le strângem acum și le vom da lui Shri Mataji. Deci, există și la Iași. Există nicio problemă. Da. 26 azi. Deci, lista centrelor de Sahaja Yoga din țară, sunt foarte multe, sunt în ziarul România Liberă din 26 august, o săptămână jumătate în urmă. Găsiți lista principalelor 14 orașe din țară, unde sunt specialiști Sahaja Yoga. Da? Prin țară. Yes.
Deci vă rog, nu vă mai îngrijorați și Mataji spune în mod special că se va spune exact ce trebuie să facă cu această fetiță care nu vorbește, da? Deci nu vă mai îngrijorați. Yes. De pancreas. Cel bolnav de pancreas, neapărat să scrieți numele și tot, să-l dați liderului, deci, pentru că și Mataji îi va spune exact ce trebuie făcut. El trebuie tratat. Puneți numele pe hârtie, on the photo. Pe o hârtie scrieți numele chiar acum, spune și Mataji. Scrieți, vă rog, numele pe o hârtie. Scrieți numele pe o hârtie. Încă o dată, deci ce Mataji repetă, scrieți pe o hârtie numele și problema. Înmânați această hârtie. Asta este tot. Nimic mai mult. Nu vă îngrijorați. Pe care centrală, deci la centru. Și Mataji va spune exact ce trebuie făcut în fiecare caz în parte. Follow-up-ul este joi. Ședința de urmare este joi. Deci, nu vă îngrijorați. Scrieți pe o foaie de hârtie problema și persoana. Și prezentați-vă joi. Aceste două doamne, să scrie boala și numele. Atât. Nu vi se cere decât atât. Da? Nu vă îngrijorați. Nu e nevoie de niciun fel de panică. Yes. The age. Deci vârsta de asemenea. Vârsta, boala. Acest om urmează, nu este realizat și urmează un fals guru. Deci acesta, să știe. Dumneavoastră, da. Urmați un fals guru. Și Mataji vă transmite aceea de a vă bucura, vă rog. Bucurați-vă. Joi, la ora 18.